Comori adunate. Într-un oraș trăia odată un om tare zgârcit. Toată viața lui n-a făcut altceva omul acesta decât să strângă și să strângă tot mai multă avere. Niciodată nu i-a fost milă de cineva sărman, nu dădea și el ceva de pomană, nici în ruptul capului. O singură dată, într-o duminică, trecând prin fața unei biserici, i-a aruncat și el unui cerșetor 2 bănuți. Dar în rest, toată viața lui nu a dat nimic. Când preotul îl întâlnea și îl mustra, el răspundea mereu: Părinte, în toată lumea asta totul poate fi cumpărat. Cu siguranță că și în lumea cealaltă este la fel. Cu câte bogății am strâns eu, nu se poate să nu ajung în rai. Oricâte sfaturi ar fi dat preotul, el nu voia să asculte. Azi așa, mâine așa, până când, într-o noapte, omul acesta a avut un vis îngrozitor. Se făcea că murise și ajunsese la poarta raiului. Dar când să intre, Sfântul Petru l-a oprit și l-a întrebat: Bine, omule, dar ce-i cu tine aici? Păi, Sfinte Petre, aș vrea să intru și eu în rai. Dar crezi tu că poți? Păi, Sfinte Petre, dacă trebuie să plătesc, am comori nenumărate. Ei, păi de ce n-ai spus așa, omule? Dacă ai comori strânse, nu-i nicio problemă. Ia să vedem câtă avere ai la tine. N-am mai putut omul de bucurie când a auzit că poate plăti. Doar toată viața nu făcuse altceva decât să strângă și să strângă. A început să se scotocească prin toate buzunarele, dar să vezi și să nu crezi, nu mai găsea niciun ban. Văzându-l atât de încurcat, Sfântul Petru i-a spus: Ei, hai, mai caută, mai caută, poate vei găsi totuși ceva. Și într-adevăr, omul a găsit pe fundul unui buzunar 2 bănuți. 2 bănuți. Aoleu, dar de ce n-am decât atât? Că pe pământ aveam de 1000 de ori mai mult. Aici de ce am ajuns doar cu acești 2 bănuți? Ei, omule, i-a răspuns Sfântul Petru, când ajungi aici, ai doar ceea ce ai dăruit în viață. Atât. Acestea sunt comorile pe care fiecare și le strânge în cer. Cu ele poți într-adevăr intra în rai. Dar crezi tu că 2 bănuți pe care îi ai la tine sunt de ajuns? În toată viața ta n-ai dăruit decât acești bănuți unui om sărman ce aștepta ajutorul tău în poarta unei biserici. Dacă în timpul vieții ai fi strâns mai multe comori, poate că ai fi putut intra acum în rai. Dar așa, tocmai în acea clipă, omul nostru s-a trezit din vis, speriat rău de tot. Din acea zi nu a mai fost la fel. Din acea zi a căutat să adune comori doar în cer.